ce alunecă prostia. Aaa, de nou vă dau vouă pe YouTube pe asta. Vă film, vă fac video, hai. Fără nicio... Unde e ăla? Eu alunec. Eu alunec pe aici. Unde-i mă ăla? Unde s-a dus? Bă! Îi dăm un iesuie sacuș. S-a băgat în biserică. Ferească Dumnezeu. Unii, mă? Asta doar mie, s-a dat singur de acolo. Nu. Hai de viața mea. Oleu, iar alunec pe... Dar cum să pui un video pe YouTube? Că mi-am făcut cont, dar nu știu cum să fac. Să fac un video. Păi dai upload video. Eu am unul. Eu am un video. Da? Care? Cu TH. Cu TH, da. Da, unde e ăsta, mă, să mor eu. Un documentar, nu știu de care. Cu Despre? TH. Ce am scos și eu? Din calculator. Ups. Stai că mă duc pe acolo. Nu fi la taică tu la mașină. Nu cred că...